A trăi cu diabet este ca o loterie zilnică. Urmăriți constant valorile glicemiei, dozați și monitorizați. Și ani întregi, glucometrul a fost tot ceea ce ați avut la îndemână. Însă un glucometru nu vă oferă decât cel mult o imagine efemeră a nivelului glucozei, o valoare într-un anumit moment și nu aveți nici cea mai vagă idee dacă valoarea are o tendință ascendentă sau descendentă. Monitorizarea continuă a nivelului glucozei se aseamănă mai mult cu o poveste. Înseamnă monitorizare continuă a nivelului glucozei cu accent pus pe termenul continuă. Odată la 5 minute, un senzor mic măsoară de sub piele nivelurile glucozei, iar un emițător transmite datele în mod wireless către un smartphone compatibil. Astfel, puteți afla valoarea glucozei dintr-o simplă privire aruncată pe telefon, fără înțepături în deget. Monitorizarea continuă a nivelului glucozei, posibilă datorită Dexcom, poate fi utilizată de orice persoană cu vârsta mai mare de 2 ani și care suferă de diabet de tip 1 sau de tip 2, inclusiv de femeile însărcinate. Iar în cazul în care vă administrați insulină, CGM de la Dexcom are efect indiferent că vă administrați insulina cu seringa, cu stiloul injector sau cu pompa. Un dispozitiv mic, o aplicație simplă în smartphone-ul dumneavoastră, în sfârșit, gestionarea diabetului devine mai simplă, mai liniștitoare și nu presupune înțepături în deget.